Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Vreau să vedem situația în care te afli, care este problema, blocajul, care este soluția, ce urmează să se întâmple, rezultatul final, dar și surpriza. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi. Ok. A început citirea cu o carte de curte, avem un rege de cupe foarte puternic, deci o persoană foarte sensibilă, văd eu aici, poate să fie vorba și despre cineva care este ușor de influențat. Și avem aici așa, 9 de bâte, da? Și 7 de monede. Ei, aici, uite, discutăm despre o oarecare teamă pe care tu o ai. Este o teamă fie în legătură cu banii, fie unii ca și cum vă simțiți obosiți pentru că așteptați un răspuns. Cineva aici e clar că are niște așteptări, cineva stă și așteaptă un rezultat. Avem un 5 de spade, da? Poate să fie vorba despre o nedreptate care s-a petrecut în trecut sau poate să fie vorba despre o nedreptate care urmează să se petreacă. În alte cazuri, totuși simt eu aici că e ca și cum vă este teamă să nu așteptați și până la urmă să nu iasă lucrurile așa cum v-ați fi dorit. Mai văd aici și o oarecare oboseală, da? Parcă cineva mai are puțin și e pe ultima 100 de metri, mai are puțin și rezolvă situația, mai are puțin și rezolvă un anumit lucru. Deci e ca o așteptare. Apoi avem aici așa regele de cupe și cavalerul de spade. Pentru unii văd și o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, dar ce mai simt aici să vă transmit e faptul că simt energia unei persoane care are niște probleme la nivel emoțional. Omul acesta poate reacționa foarte mult din impuls, din emoție. De asemenea, tot în legătură cu acest om, simt eu aici să vă transmit că poate să fie și un moment în care cineva reacționează mai dur. Da? Poate să fie vorba despre o persoană care e foarte ușor de atacat. Mai văd și un bărbat aici mai acid, mai ascuțit la limbă, dar și mai grăbit din fire. E ca un războinic acest om. Poate cineva care, știu eu, este instabil emoțional sau poate cineva care are niște probleme importante în viața privată. Apoi, următorul mesaj, problema e doiul de cupe. Da? Problema are legătură cu ideea de relație, problema are legătură cu o discuție de la suflet la suflet. Problema, de asemenea, poate avea legătură cu un cuplu, da? care nu se formează. Da? E ca și cum unui om este teamă aici să-și asume o relație. Pentru alții poate să fie vorba despre o așteptare mare care durează de foarte mult timp în legătură cu această relație. Hai să vedem ce spune și tarotul acesta. Și cu situația, în primul rând. Avem îndrăgostiții. Ei, este clar aici o pasiune foarte mare, o atracție foarte puternică și avem și un cavaler de spade. Deci aici este clar vorba despre o atracție foarte puternică în legătură cu acest om. Însă ce mai văd aici e că și cum sunt certuri, discuții rapide, poate discuții în contradictoriu. Și avem așa optul de cupe și cavalerul de monede. Se pare că acest om e dispus să dea la spate o ceartă sau omul ăsta e dispus să dea la spate o situație complicată și e ca și cum e hotărât aici să acționeze într-un mod mai matur, într-un mod mai asumat. Mai văd de asemenea și faptul că această persoană e posibil să dea la spate o anumită agitație pe care o are și să-și dorească să vină către tine cu o dovadă, cu un cadou, cu ceva fizic, palpabil. Și avem temperanță, o legătură cu un săgetător, cu 9 de monede. Hai să vedem doiul de cupe. Da? Doiul de cupe avem așa, asul de cupe și 9 de monede. Pentru
pentru această problemă. Deci aici poate să fie o problemă legată de ideea de încredere în această relație, că și cum tu nu ai suficientă încredere în acest om sau acest om nu are suficientă încredere în tine. Mai poate să fie și faptul că aici ți se cere, dar problema este că e ca și cum n-ai încredere să te bagi într-un nou început, într-o nouă relație. Hai să vedem care e soluția în această situație. 9 de spade. Interesant. Soluția, eu cred că are legătură cu ideea de a spune ceea ce gândești. Da? Poate soluția este să-ți urmărești foarte atent visele pe care le ai, gândurile pe care le ai înainte să te pui la somn sau chiar gândurile pe care le ai la prima ora dimineții, da? Atunci când te trezești, cu ce gânduri te trezești tu în legătură cu un om sau în general vorbind. Poate pentru alții, știu că o să sune așa mai ciudat, soluția poate avea legătură și cu faptul că personajul ăsta trebuie așa puțin stresat, adică trebuie făcut cumva să se gândească foarte serios la această poveste. Hai să vedem care e soluția, despre ce e vorba. 3 de monede, da? 3 de monede, exact despre ce vorbeam. Soluția are legătură și cu faptul că cineva aici își face tot felul de gânduri în legătură cu sfera materială, în legătură cu ideea de a învăța. Deci poate cineva aici cumva trebuie să-și învețe lecția. Sau cineva trebuie să ia puțin lucrurile mai în serios. Că avem asul de spade, 7 de spade, 4 de cupe. Deci aici soluția este în a se lua o hotărâre. Adică și cum cineva trebuie să primească o pedapsă pentru ceea ce au făcut, pentru că altfel nu va înțelege niciodată. Și aici pedapsa, da, poate avea legătură și cu ideea de refuz, cu ideea de a spune, uite, nu mai accept atât timp cât nu mă respecti, atât timp cât nu te comporți într-un anumit fel. Da? Deci nu ne referim pe partea cealaltă negativă de pedapsă, da? Deci nu-i despre așa ceva. Pentru că omul ăsta e clar că trebuie să conștientizeze, adică trebuie să se streseze puțin, pentru că e ca și cum această persoană ia totul în joacă. Ce urmează? Asul de bâte și justiția, o legătură cu zodia balanță, o decizie asumată, o decizie bună a unei persoane. Mai văd aici și o hotărâre în legătură cu un nou mod de a acționa sau o hotărâre care, uite, poate să țină de acte. Poate e vorba de o hotărâre care să țină de partea aceasta juridică, dar pentru alții simt eu că urmează aici o nouă etapă. Da? O nouă etapă, văd o persoană foarte hotărâtă, foarte entuziasmată. Dacă așteptați un răspuns aici, din punct de vedere profesional sau o decizie a cuiva, atunci această veste vine și este pozitivă. 6 de bâte, regele de bâte, 2 de bâte, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Da? Deci poate aici să fie vorba despre o victorie, o bucurie foarte mare a ta, poate este o bucurie pe termen lung, e ca și cum primiți mesaje, apeluri telefonice, primiți vești din toate direcțiile și o veste pozitivă care, uite, poate să țină și de un bărbat important. Regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Poate are legătură și cu un cuplu sau cu o femeie importantă din viața ta. Este o femeie iubitoare, sensibilă, e o femeie blândă. Și uite, avem așa, cavalerul de cupe și 4 de bâte. Deci, da, aici m-aș gândi eu și la ceva care poate să vină aici, nu știu, cu o invitație la o petrecere sau o invitație la un eveniment.
Hai să vedem rezultatul final. Avem cavalerul de bâte, 7 de bâte. Rezultatul final, o persoană aici foarte pasională, foarte energică. Omul ăsta cu siguranță îți poate face o surpriză, se poate grăbi în legătură cu tine, poate îți da, îți poate da un răspuns rapid, îți poate da niște vești foarte rapide. Dar văd clar aici o persoană curajoasă care este pregătită să arate celorlalți ceva anume, este pregătită să acționeze într-un anumit mod. Hai să vedem. Cavalerul de bâte. Cineva care e aventurier. Avem regele de cupe. O legătură cu o zodie de apă, din nou. Rac, scorpion sau pești. Deci regilor surpriza aici, uite, vine de la regele ăsta de cupe. Și aici are legătură cu acest om pe care eu îl văd în prezentul tău. E cineva care, zic eu, că trece prin niște probleme. Și omul ăsta cu siguranță aici e ca și cum acționează rapid, acționează cu viteza luminii. Regele de spade. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Posibil acest om să aibă niște planuri, niște strategii și să încerce cu toate forțele să-și îndeplinească un anumit obiectiv. Aici, pentru unii, poate să fie vorba și despre un fel de confruntare între doi bărbați. 9 de bâte. O persoană care se simte retrasă. Este o persoană care nu înțelege exact despre ce este vorba. Este despre o persoană care se simte cumva lăsată deoparte. Cavalerul de spade. Aici, în final, e clar cineva care va fi mai ascuțit la limbă. Poate să fie, repet, ca un fel de confruntare. E ca și cum unui om este teamă de ceva anume și chiar acel lucru se întâmplă. Și, repet, toată povestea asta poate avea legătură cu ignoranța acestui om. Hai să vedem surpriza în legătură cu situația aceasta. Surpriza are legătură cu 4 de spade. Surpriza are legătură cu un moment de odihnă, de pauză, poate e vorba chiar de o pauză în relație, poate chiar să fie vorba despre o vacanță petrecută împreună sau despre un weekend petrecut împreună. Și bineînțeles că pentru alții surpriza aici, să știți că poate avea legătură și cu cineva care e gata să acționeze, da? Cineva care e gata să-și facă planurile. 10 de monede, Marea Preoteasă. Surpriza are legătură cu o liniște și pace care apar în casa și în familia ta. Asta e foarte, foarte clar aici și ce mai văd eu ca și surpriză, poate avea legătură, să știți, și cu o schimbare foarte mare în viața privată. Pot fi niște secrete care se află. Niște secrete foarte importante, văd eu aici. Și avem 6 de spade. Deci surpriza are legătură cu o călătorie pe care tu o faci. Este o călătorie bună, productivă, poate chiar mergi undeva anume, poate pentru unii are legătură și cu cineva care vrea să vă vină în vizită undeva la o vreme de seară. Da? E un împărat care totuși e sub asediu, care are imperiul sub asediu. E cineva care trece prin niște momente ușor dificile. 10 de bâte. Deci, uite, surpriza are legătură cu cineva care pur și simplu se simte pus la pământ și simte că nu mai poate. Hai să vedem ce cu rezultatul final, în primul rând. Și avem o speranță și boala. Deci cineva care, căruia nu îi se îndeplinește o speranță. Sau cineva care luptă cu toate forțele, doar poate se îndeplinește ce își dorește. Și avem așa, căsătoria și femeia. Deci omul ăsta poate chiar își dorește ceva serios cu tine. Wow, surpriza, dragilor, avem un bărbat și un ghinion, deci cineva care poate avea niște probleme de sănătate, cineva care și-a concediu, cineva care și-a pauză, cineva care trece prin niște evenimente foarte ciudate, în special în viața privată, aș merge eu. Deci în special acolo pot fi situațiile ciudate.
Și avem așa ofițerul și inamicul. Deci poate să fie ceva legat și de un bărbat cu uniformă, din ce văd eu aici. E un bărbat cu uniformă, e un bărbat care are probleme cu legea, poate chiar cineva care este urmărit, îmi vine să vă spun. Copilul și norocul. Deci, pentru unii, nu știu, poate e ceva legat de o vestă care are legătură cu un copil sau o vestă care are legătură cu un risc foarte mare a cuiva. Dar în alte cazuri, știu eu, poate avea legătură și cu cineva care rămâne tăcut atunci când se întâlnește cu acest inamic. E ca și cum persoana aceasta tot vrea să fie cu tine, în viața ta mai apare cineva și atunci când se întâlnesc acești doi oameni sau atunci când află unul de celălalt, personajul acesta pe care eu îl văd vechi aici și pe care îl văd că tot face probleme, cu siguranță se va retrage. Și va avea o părere foarte mare de rău. Pentru o pierdere. Pentru o pierdere. Hai să vedem ce spune acest oracol. Wow! Avem Cupidon. Iubirea este în aer când Cupidon este prin preajmă. Deci este clar aici vorba despre o surpriză în sfera iubirii. Apoi avem recunoaștere. Universul te va ajuta să recunoști semnele și miracolele. Apoi avem sufletul. Sufletul tău este pregătit pentru a se restabiliza. Ai încredere în acest proces. Ok, deci e ca și cum se întâmplă o mică mare minune în dragoste sau pentru ceva important pentru sufletul tău, iar apoi avem fericire, îmbrățișează conexiunea ta de dragoste și fii fericit. E ca și cum aici ți se cere să apreciezi fiecare fel de conexiune pe care tu o ai cu oamenii din jur sau cu această persoană în special. Și că fiecare relație are acele momente magice care nu pot fi uitate. Da? Deci, e despre a aprecia, despre a învăța și despre a merge mai departe. Avem telepatie, dar și grijă. E ca și cum aici ți se cere să-ți asculți foarte mult intuiția în legătură cu acest personaj. Da. Hai să vedem ce ți-ar spune acest om. Da? Pentru că e clar aici vorba despre o retragere a cuiva. Și avem așa, încerc să mă țin tare, dar pe dinăuntru nu pot, pentru că doar lângă tine pot să fiu eu. Aici poate să fie și cineva care în sfârșit conștientizează situația și bineînțeles că nu mai poate sta în suferință. Și avem așa că toate lucrurile îmi aduc aminte de tine. Te iubesc. Poate să fie cineva care regretă. Vreau un mesaj din acest oracol, nu cred că l-am folosit niciodată cu voi, dar simt totuși să extrag niște mesaje. Avem sfaturi, da? Comunicare. Uite, aici poate să fie vorba despre o discuție pe care o ai în familie sau cineva care se sfătuiește aici cu niște prieteni. Apoi avem noi suntem peste tot sau noi suntem oriunde. E ca și cum aici se arată o protecție mare din punct de vedere spiritual. Iar apoi avem abundență. Uite, foarte frumos acest mesaj. Deci e ca și cum tu ai parte de abundență, tu depășești anumite tipare, poate chiar din familie. Și aici la abundență nu mă refer doar la sfera materială, ci mă refer la această stare de bine, la această stare de împlinire.
Se spune că tu ești lumea. Uite, aici e cineva care își poate cere iertare. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.